Hei, eu sunt Georgi. Iar eu sunt Ana. Și astăzi ne vom provoca. Adică îmi face un pe de provocare prietenește. Da, Să începem. să începem. Eu prima te provoc să îl pup pe Smiley. Ok. Și Deci să te pup. hai. Bravo. Pe obraz. Nu gândiți la prostii? Păi, dacă nu mi-a provocat să-l pup pe Smiley, tu să-l pupi pe domnul Ursălică. Te provoc să intri în pielea a mai multe personaje la comandă. Pot să fac asta. Să începem. Un copil plângăcios. Vreau bomboane! Vreau bomboane! Vreau bomboane! O femeie fițoasă. Și Că nu de fantofi. Ok, acum eu te provoc să dansezi cu umbrela, adică dansezi cum dansează oamenii cu umbrela. te provoc să dansezi ca Mr. Bean. Eu te provoc să faci o scenetă din Romeo și Julieta. Romeo este mort, iar Julieta stă lângă el plângând. Romeo, și ești tu, Romeo, care te leagă de mine, trezește-te, te rog. Și acum ultima provocare. Te provoc să faci o rimă cu câteva cuvinte care o să ți le dau eu. Ok. Cuvintele sunt școală, dimineață, lene și încărcător. Azi de dimineață m-am uitat. Și Azi de dimineață m-am trezit cu o lene. Mi-am scos încărcătorul din telefon și am plecat la școală. școală! GM. Reacții chimice. Și asta a fost tot. Sper că v-a plăcut. Dați like. Like să share să vadă și prietenii voștri. Da. Asta e tot. Pa!